lucrările de afumat, de făcut cârnați afumați. Acum s-a îmbogățit adaptând o altă rețetă pentru a face salam de vară. Și bineînțeles am pregătit totul și am ajuns la punctul în care ne-am pus la afumat. Sunt cam cum arată el, ia să vedem. Le-am pus la afumat. Aici sunt termometrele pe care după ce o să fie montate pe un termometru special și s-a început acest plan. Procesul de afumat este mai complicat pentru că durează o oră la 100 de grade Fahrenheit, după aia 2 ore ridicăm mai mult, încă 2 ore la care după aia începem să punem și ceea ce vreau să fac, probably hickory, nu știu cum se numește în românește, dar o să pun niște rășină de hickory ca să dea și un gust și miros bun salamului. Deci asta este pentru salamul de vară, rețeta pentru cei care sunt interesați. Sunt o groază de rețete pe internet, dar eu folosesc rețete la canalul Two Guys. Acum mă pregătesc pentru cabanos. Mă duc la masa mea de lucru și încep să toc carnea, să pregătesc cabanosul și am să vă arăt și din acea producție cam cum merge. Ok, continuăm cu afumatul salamului de vară. Suntem deja în 3 ore deja. Se schimbă temperatura din afumătoare la fiecare 2 ore acum. Mai trebuie să mai schimb încă o dată după 2 ore, după care trebuie să ajung la o temperatură de înăuntrul. Acum am început, deci suntem în a 3-a oră, am început la 134 de grade, sunt 2 ore de afumat, iar aici este termometru. Hai să vedem dacă se vede mai bine așa. Deci aici avem termometrul la fiecare bucată de salam care este înăuntru, care ne spune la care este temperatura din interior. Hai să vedem puțin cam cum arată, așa de curiozitate. Ok. Bun. Deci iar aici în partea salată a fost deja introdus hickory, niște bucăți de rășină, bucăți mai mari, să dea un miros bun. Deci cam aici suntem cu această producție, cu acest experiment. Afară toamnă, uitați aici, e toamnă. Sunt aici în spatele grădinii, aici afară am afumătoarea, aici am și varza, dar uitați ce frumos este. Începe să se facă răcoare, frunzele au început să cadă jos, în curând o să trebuiască să... Bun, cam asta este viața de pensionar. Deja am făcut cabanosul. Este în procedura de a face cabanos, se cere ca să stea la frigider peste noapte. Deci sunt în frigider, iar mâine o să le vedeți când le pun la fumat. Deci după 2 ore la temperatura de 155 de grade Fahrenheit, acum suntem la începutul primei ore la 185 de grade Fahrenheit și acum trebuie să ajungem spre temperatura de 150 de grade Fahrenheit înăuntrul salamului. Și aici termometrele ne spune că suntem la
125-126 de grade. Înăuntru trebuie să ajungem la 150. Aici deja am început să lucreze și să încălzească din nou și haideți să vedem cum arată înăuntru. Început să ia culoare. Așa arată. Închidem aici și ne așteptăm ca să mergem în sus cu temperaturi dinăuntru salamului. Veste bună! Deci am ajuns la temperaturile care sunt necesare ca salamul să fie afumat. Procesul este lung. Deci am început dimineață, acum deja este ora 9 seara, pentru că ele nu sunt ca și cum ai face la cuptor. Ele sunt afumate și afumatura trebuie să merge destul de încet, ușor. Și haideți să vedem acum cum arată. Deschidem acum. Uitați cum arată salamul. Și acum trebuie să le iau și le duc la baia de apă cu gheață. Bun, slavă Domnului! Sunt băgate la gheață, apa e rece, s-a și topit gheața. Le răcim forțat și le băgăm la frigider. Deci asta este procesul. Și mâine o să-l tăiem. Deocamdată le scot afară, o să-l usuc, bag în frigider peste noapte. Dragii mei, așa cum v-am spus, am pus salamul la frigider peste noapte ca să răcească și va rămâne acolo încă pentru câteva zile după formula pe care și recipe-ul care îl folosesc. Dar azi dimineață am încercat, deci uitați cum arată, este salamul de vară, arată extraordinar. Vezi? Și haideți să vedem cum e gustul, ok? Nu-i sărat. Bă, are gustul că e așa cum cumpăr de aici, de la noi, de la polonez, crezi că fac astea. E o fabrică poloneză în New Jersey. A ieșit, să știți, foarte bine, așa că nu știu cât economisesc cu treaba asta, dar cel puțin pot să dau la nepoții mei, la copiii mei, niște salamuri pentru prânz sau mai știu eu când îți fac sandwich-urile. Deci a ieșit bine salamul, bucur mult. Acum urmează să merg cu cabanos.